știe fumul și nu mai este, precum se topește ceara de la fața focului. Așa pierd păcătoșii de la fața lui Dumnezeu și drepții. Alături de noi. Noi o să ne oprim aici. Doamnelor, domnilor, păstrați mesajul acestei zile. Este nevoie de fiecare dintre noi pentru a ieși din această nebunie. Mergeți și cercetați pe cei care se află în suferință. Rugați-vă pentru cei care sunt în spitale. Nu uitați să fiți oameni. Cu mine... Cum vedem în această noapte, în care, în ciuda dorinței și dorului românilor de a participa activ, de a participa în persoană la slujbele religioase, mai ales la o slujbă atât de importantă în viața oricărui creștin, poate fi depășită nu doar prin instrumentele pe care statele le au la dispoziție. Vedeți că în India e penurie de oxigen, nu? Dar au fost nenumărate episoade în N țări în care au fost lipsuri materiale, de măști, de aparatură și așa mai departe. Dar capitalul pe care societabilitatea, care este rezultatul unei educații de generații. Nu se întâmplă peste noapte că decretează cineva de la guvern să fim disciplinați. Haideți să fim serioși. Astea sunt lucruri de care orice guvern inteligent trebuie să se folosească. Iar mie îmi pare rău că în România nu s-au... În pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea de sus și pentru mântuirea. Pentru cei ce călătoresc pe uscat, pe ape și prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei robiți și pentru mântuirea lor, Domnului poporului român și să fie aduse la bun sfârșit cu harul și cu lucrarea Preasfântului Duh Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fim izbăviți în noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia, apără, mântuiește, miluiește! Înșine și unii pre alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Tatălui și acum și pururea și în vecii vecilor. Hristos a înviat. adevărat a înviat. Hristos a înviat. Interiorul lui de cult, ci în exterior, deoarece învierea lui Hristos este începătură sau început al învierii tuturor oamenilor la sfârșitul vieții, amestecată cu moartea. De aceea, în cântările din această noapte, se spune, prăznuim omorârea morții. Este începutul unei alte vieți, viața veșnică. De aceea, Mântuitorul Iisus Hristos, cel înviat din morți, deși s-a arătat ucenicilor săi în diferite momente și în diferite locuri